tuturor, bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft, Roblox, episodul 6, cu parcurs, stage 2, am pus în coi. Așa, să vedem, n-am făcut niciodată parcurul ăsta. Vedem ce parcurs e. Dă-mi încetul dacă știi. Așa, 1, 2, 3. Poate pe muzica aia și mi-au rupt copyright. Stage-ul 3. Fac stage 50 și închid episodul. Stai, așa nu fac acum. Sărim pe șarpii. Șorpilii! Auzi, a spus el, șorpilii! Scrieți în comentarii ce v-a dus moșul. Mi-a dus o mașină cu grifer. Dacă o vedi să-i bipic în curi. Da, fix! Că am văzut deja, dar nu se supără nimeni. Dai mai încetul. Cum? Delete. Am căzut, dar prost ești, bă. N-ate. Scârție patul. Ca de obicei. Dar prost, eu o luam înapoi. Bă, dar ce mor în continuu așa? Îl postez pe YouTube? Sebi face o parodie în Minecraft. Cum mi-a tras mie mânurile. Fac un trickshot. Ia, încă o dată. Încă o dată. Și încă o dată. Hai că am făcut trickshot dacă e. La stage-ul 14. Stage-ul 14. Tare, da. Frunzuliță, foielată. Eu am iubit-o, vagabontă. Auzi. Băi, cea mai tare din parcare. Bă, da, ce bonus, ce bonus. Auzi. Trickshot. Wow. Frunzuliță. 3 surceli. Dacă mă sună mama pe episod, m-ar arunc pe geam. Ce... Sebi, iubito, vagabond. Am avut lag aici. 23. Stage-ul 23. La stage-ul 50 închidem episodul și revenim cu partea a doua din parcursul ăsta. Sar în gura lui crocodilul ăsta, bă, care, uite, vezi? Care-i pui degetul. Să-mi dați. Stage-ul 25.
Hai să-mi dai. Sunt în ce? Sunt în ce? Bergea. Așa face Bergea. Bă, da prost, bă. Da prost, bă. Câte minute am jumate? 5 minute jumate. Tunzuliță, făielată, am iubit-o, vagabondă. Mă pot de cântat. Auză asta. Dacă nu mă credeți. Nu te cred. Nu mă crede? Să vezi, mâine apar pe YouTube. Da! Vreau. Mamă, dar greu e asta. Unii dimineața la ora 8 vă uitați pe YouTube. Că vine piesa lui. Când cu Abi Talent, cu Dani Mocanu. Da, o, asta spus, ai vrea tu. Ai vrea tu. Ce vrei să vrei? Sunt în ce? Sunt în ce? Mă dusei pe Cauză. Stage-ul 33. De curmă ei. Sunt în ce? Sunt în ce? Sunt în ce? Sunt în ce? Vedem dacă mor aici, am arunc pe geam. Da, hai să văd. Îți, Johnule. Hai, dacă mor, aș pe geam. Pariu. Pariu. Wow, ce razar acolo. Sunt în ce? Sunt în ce? Auză pe asta. Cam emațele. Hai să văd. Wow, se moară mama. Deci, dacă mor, mă dau capul de un dulap. Da, hai să văd. Gata, hai, dă-te. Gata, te dau, bun. Sunt în ce? Sunt în ce? Hai că nu mi-am așa mult. Văd aici prost, o luam înapoi. Eu de la Moș Crăciun vreau un Mitsubishi L200. Hai. Dacă vreți, vă pun și poza, fac un screenshot și pun poza pe YouTube. Sebi face parodii, doar în 9 secunde. Ce parodii face, mai ceva ca Bercea și Colectoratul. Scrieți în comentarii dacă vreți să fac și o parodie cu Bercea, Colectoratul. Stai să pun o muzică de la copyright ca să... Ia să vedem. Vedem dacă pe muzică copyright stai mânurile. Hai că mai am 9 parcururi. Muzică. Cum? Cum să... 41, 41, 42, 42, 42, Sunt în ce? Sunt în ce? Stage 42. Bă, da, uite, dacă atingi asta nu mori. What? Uite. Cred că e bug. Vezi că mor acum. Uite, bă, nu mor. Sebi. Am atins aia roșie. Acum am 5 stage-uri și închid. Stânce, stânce. Ce doia? Intrați pe G2-a Ca să vă cumpărați jocul la 1 leu. și puneți codul cât pentru 5% reducere. Și chiar nu mint. Nu, ca și dovadă. Ca dovadă. Da? Bă, dar cum? Aici unde trebuie să o iei?
să iei. Nu vezi. Ai crezut că a murit. Aha.